Noi suntem vigoroși, o să ne jucăm Boca-Boca. Să vă arăt ceva. Mergem aici. Voi știai secretul ăsta? Voi știai secretul ăsta? Ok, dacă nu știați, v-am arătat. Acum, haideți să vă arăt... cum adică... Ok, era noapte și era cerul negru și era soare. Și care asta, dar hai să mergem aici un pic, doar să vă arăt ceva. Mergem aici la monstruleț, să le zicem, la anime-uri. Și trebuie să luăm un schelet de ea. Ok, vă arăt cu robotul. Puteți să luați ce haină vreți. Trebuie să mergem aici. Haideți să mergem. Ok, o să mergem aici. Cu robotelul. Vedeți că el are aproape nimic pe el. Vă las să haină veche, îmi iau acesta. Costumul. Da, asta nu e interesant, aș vrea să iau schelet. Sau schelet. Atunci ceva care e bun. Uite tu, micuțule, trebuie haine de bere. Cine dă? Am zis eu că la asta știm cine dă? La asta nu știm. Uite aici, este casa noastră. Da, nu arată cine știe ce, dar... Na. Stai, vreau să merg un pic aici. Ok. Habar nu am. Habar n-am. Vreau să verific eu ce de las-o. Baltă. Să aruncăm această casă. Nu știu de ce, dar vreau. Trebuie să mergem la Costum. O să-i spunem. Aruncăm. Oh.
de camere. Pentru kitchen avem. Păi pentru kitchen, ele merg la restaurat în fiecare zi. Păi logică. Că-s fetele K-pop. Ok, haide. Nu știu să dar mă mira cum mă cheamă ăsta. Frate. Nu știu cum îl cheamă. Gino. Nu, mira cu îndrăgostit. Nu știu, să zicem Hulk. Cu Hulk. Ăsta Romy cu Ginu și cum o cheamă? Stați că caut aici. Și Romy cu Ginu și Zoe cu îndrăgostitul. Ok. Hai să facem pe al lui Zoe. Camera lui Zoe este albastră. Doar că noi trebuie să-i facem camera lui... Cum o cheamă asta? Ok, gata. Camera lui... Ok, mov. Camera lui Romy. Iar camera lui Mira cu inimioare. Uite că avea și din astea. Nu știam. Nu-mi place mult ăsta foarte tare. Lui Zoe s-ar potrivi ăsta. Iar lui Mira, ia să vedem de aici. Ăsta. Nu știu. Gata. Fetele K-pop. Fiindcă da. Ia uitați de ce zic eu fetele K-pop. Ia uitați de aici. Fetele K-pop. Ok. Acum se montează fiecare camera lor, da? Camera lor. Da? Ok. Cumva avem cineva nou. Nu mai văzut? Lasă. Ok, haide să facem casa noului Romy. Și lui Zoe și lui Ginu și lui Hulk, cum îi zic, ca habar nu mai am cum îl cheamă. Puternicul, parcă, nu mai știu. Ok, o să fac aici o metodă la băiță. Frate, unde să fac baia? Pe aici, frate, să fac o băiță. Să luăm așa, hai că o luăm așa. Deci, aici trebuie să fie Romy. Că nu ajunge atâta băiuță micuță. Aici să fie Romy. Care mă vine cred că asta, nu? Da, asta. Aici o să punem pe Mira. Cred că asta e la plus. Și aici o să fie Zoe. O să-i punem alt albastru, că ăla nu-mi place. Asta. Pe la fel, frate. Asta. Și asta o să fie baia. Păi tu, mica, așa e, frate. Tu, mica, așa e. Păi și unde facem baia? Că trebuie să fie în linie. Ok, nu mai știu în linie. Aici să fie Zoe. Aici Maia. Hai să punem prima de baie.
O să facem o metodă. Deci mergem la chiuvetă. Punem asta aici. Frate, trebuie să... Nu mai e încoace. Ok, acum o să mergem la dormitoare. Că așa vreau eu. O să mergem la dormitoare. Din ăsta, care nu stă aici. Mergem la bucătărie și la un borcanel. Cred că vi se pare cea mai simplă metoda asta. Ia ce frumos asta. Dar că trebuie să-l mutăm mai bine. Hai mă, pune-te. Ok, cred că este... nu-mi place. Acum e în regulă. Uitați, asta e cea mai simplă metodă pe care am găsit-o, dar că nu-mi place. Dar asta e. Deci ne-am dus la frigideră în primul rând. Hai să punem și un frigeu. Chiar trebuie să punem și hârtie igienică aici. Să mergem la magazin. Mr. Simon. Frate, pune-te și tu aici odată. Ok, și îmi trebuie pahar. Am de la baie, de la bucătărie, de la baie, de la bucătărie. Gata, wow. Deci încoa. Și tu oprește-te. Ok, haideți să punem borcanul ăsta odată acolo. Și să punem aici, lăsăm pasta de dinți. Mergem la dormi, nu la baie. Haideți să luăm periuța și să o punem aici în pahar. Ne trebuie 3. Bine, o să punem una rășifică. Trebuie un pahar pentru fiecare. Trebuie să punem hârtiera. Sunt duși. Periuțele le lăsăm așa. Cred că se iau periuța de aici. Ok. Aruncăm paharul, nu, paharul nu, ca să ne clătim în gură. Unde mergem? Aici. Și vreau să mai luăm periuțe de zi. Și una salbero.
Ok, acum hai să facem dormitorul Zoe. Ok. Nu, trebuie 2 paturi. Și Lumira. Radio ăsta și caut aici. Ok. Și bam. Câte un dulap. E așa ceva. Cam... trebuie să punem și o radio. Bineînțeles, ăsta pare să fie aici, în dulap. Cam acesta a fost episodul de azi. Ne vedem data viitoare cu un nou